vom face o rețetă. Nici nu știu cum să îi spun. Un colac dulce, umplut cu Nutella, nucă, afine și cred că am să pun și un pic de cocos înăuntru. Veți vedea rezultatul final. Este o prăjitură fără nume. Arată ca un colac. Textura este ca de cozonac cake. Așa că vedem ce iese. Pentru această rețetă avem nevoie de 125 de ml de apă, 125 de ml de lapte, un albuș de ou, 9 grame de drojdie granulată, am să pun un pliculeț întreg care are 7 grame și încă un pic din celălalt. 90 de grame de zahăr. Dacă vreți să adăugați și zahăr vanilat, puteți să o faceți. Eu nu am să o fac din cauza că pentru că conținutul este destul de dulce. Va avea Nutella, nucă, afine, cocos. Nu cred că mai sunt necesare pliculețele de zahăr vanilat, dar pentru gustul fiecăruia puteți să adăugați dacă vreți 1, 2, 3 pliculețe, câte vreți. Eu nu am să adaug. În schimb, eu voi adăuga o lingură de esență de vanilie și un pic de esență de migdale. Esența de migdale o puteți adăuga și în mixul de Nutella cu nucă dacă vreți, sau eu cred că am să adaug un pic și în amestecul de Nutella cu nucă, foarte puțin. 60 de ml de ulei, măsor într-un biberon, fost biberon. Și acum și puțină sare, bineînțeles. Puțină sare. Vom amesteca aici totul foarte bine. Ce bine miroase de la migdale, de la esența de migdale. Iar acum vom adăuga treptat 500 de grame de făină, pe care o vom amesteca până în momentul în care vom începe să o frământăm foarte bine.
și restul de făină. Și ne putem apuca de frământat. În caz că mai trebuie un pic de făină, vom adăuga. Trebuie să frământați destul de bine. Okay. E ușor lipicios, după cum vedeți. Voi mai avea nevoie de un pic de făină. Făina, să nu uitați, acum pentru că am mai adăugat, nu am mai făcut-o, dar să nu uitați cantitatea mare care o puneți, să o cerneți o dată sau de 2 ori. Făina trebuie întotdeauna cernută. Am să scot aluatul pe masă pentru a-l manevra mai ușor la frământat. Acest aluat îl voi împărți în 2 jumătăți pe cât se poate de egale. După cum vedeți, cele 2 jumătăți le-am pus în diferite boluri. Am să pun 20 de grame de unt pe unul, 20 de grame de unt pe celălalt. Untul trebuie să fie la temperatura camerei, și oricare din celelalte ingrediente, lapte, ouă, toate trebuie la temperatura camerei. Iar peste
Peste unul din ele voi adăuga o lingură de cacao cu vârf. Voi începe frământarea celui alb până când se îmbină foarte bine untul. Aluatul a devenit foarte elastic. Acum mă voi ocupa de cel cu cacao, grijă mare, aici, din cauza că totul tinde să sară. Frământați cu grijă. Cu cacao trebuie să aveți grijă să-l frământați foarte bine până incorporați toată cacaoa în aluat. E puțin mai greu, dar se poate. A rămas tot untul între degete. Cred că aș putea să adaug un pic de ulei. Bucățica de unt care a fost nu m-a ajutat foarte mult în încorporarea ciocolatei și m-am ajutat de un pic de ulei.
care m-a ajutat cât de cât. Nu este chiar foarte bine intrată. Adică este, dar mă așteptam la unii prima dată când fac această prăjitură, cake. Mă așteptam să se incorporeze mult mai bine, dar nu contează. Este. Le lăsăm după ce terminăm la dospit. Uitați că este destul de intrată peste tot. Probabil că ar fi trebuit să mai pun un vârf de cacao, dar acum n-am să mai fac, e suficient. Aluatul meu este așa cum mi-am dorit. Deci cel cu cacao trebuie neapărat frământat foarte, foarte bine. De-abia acum văd că este peste tot. Foarte bine. Și dacă nu reușiți, numai cu pătrățica de 20 de grame de unt, să încorporați cacao, puteți pune un pic ulei, așa cum am făcut eu. Vă va ajuta să finalizați acest proces. Acum voi lăsa tot la dospit pentru 30 de minute. Aluatul a crescut, l-am întins pe masa de lucru și îl vom întinde. Face același lucru separat și cu cel de cacao. Acum am întins pe cel de ciocolată și îl voi lua și voi așeza peste cel alb. Cel alb a fost un pic mai ușor de întins. Ciocolata, cacao a făcut ca aluatul de ciocolată să fie un pic mai rigid, dar tăiem oricum marginile. Bun. Vom tăia marginile ca să fie destul de uniform.
Vedem ce facem cu ce a rămas. Acum aici am Nutella amestecată cu nucă. Am zis că voi mai pune un pic de esență de migdale, dar nu voi mai adăuga, pentru că în momentul în care am frământat aluatul am sesizat că este predomină foarte mult mirosul de migdale, așa că nu cred că mai este necesar. Voi puteți să umpleți cu absolut orice altceva vă doriți. Am câțiva fruși de cocos pe care îi voi pune. Cocosul meu este îndulcit, nu este neîndulcit, de aceea eu nu am mai adăugat zahăr vanilat și tot felul de chestii. Și acum, ca totul să aibă o savoare răcoritoare, cremă dulcestică, voi adăuga niște afine. Voi puteți să puneți căpșuni, orice. După care vom veni cu rulatul. Până aici, după care vom tăia fâșiuțe, restul fiecare fâșiuță o vom rula fiecare fâșiuță în parte. Bun. Încercăm să le îndreptăm. La mine trag stânga, nu știu de ce. Și continuăm să rulăm. Și ia uitați ce design frumos am.
căpătat. Ia. Vom lua o tavă rotundă pe care eu o voi stropi un pic cu unt pentru a nu se lipi la cuptor. Voi așeza, a mea este un pic mai mărișoară, dar nu îmi fac griji pentru că ea va mai crește. Și o vom mai lăsa la dospit 40 de minute. Colăcelul nostru a crescut. În gălbenușul de ou care a rămas, știți că la început în aluat am adăugat un ambuș și gălbenușul l-am amestecat cu o lingură de lapte și voi unge pe cât se poate colăcelul înainte de a merge la cuptorul preîncălzit la 200 de grade Celsius, 190 Fahrenheit pentru cei care au în Fahrenheit. Deci 200 Celsius, 390 Fahrenheit. Să fie peste tot. Aici la mijloc, normal el ar trebui să fie gol, dar am tăiat, după cum ați văzut, marginile și mi-a rămas niște cocă pe care am preferat să o pun la mijloc. Aici este îmbinarea care n-a ieșit tocmai cum trebuie, dar ea va mai crește la cuptor și totul va fi ok. O să fie tare gustos. Ne revedem cu rezultatul. Am uitat să vă spun, la cuptor va sta pentru 30 de minute sau până când băgați scobitoarea și trece testul cu scobitoarea, adică să nu rămână cocă pe scobitoare. Acesta este rezultatul după 35 de minute, aproximativ 40 de stat la cuptor. A ieșit extraordinar de frumos și de prezentabil. Îl voi lăsa să se răcească un pic, după care îl voi tăia, să vedem și conținutul. Fiecare după gust, puteți să-l pudrați cu zahăr pudră sau puteți să îl lăsați pur și simplu așa. Vă doresc poftă bună!